Bună seara, vrăsmucitori! Și bine venit la altă moabeti armânească. Azi îl avem oaspe domnul Stelian Damov. Domnul Stelian Damov se află București, biții Facultatea de Energetică de la Institutul Politehnic de București și a trăși două masterate, un de marketing și un de comunicare. Lucră ca redactor economic, tip presa îngrăpsită. Ama lucră și ca realizator TV la Televizia Națională din România. Și tu oară fu director la AdWork Studio și în 2 ani smină și tu politică. De-adun cu alți soți, Timiliusi parea de cântătorii gramoste, cu care a hârtit armâinile la multi arăți, până la anul 1996, de fapt, și fană zică mai multe tituti a esti activități la radrată, și tu chirolul da unii ținții da unii nouă, fu și prezidentul la Fălcarea București, afară ei armânească de România. Am și redactor și Nicu Chir la Femirida Armânamea. Știi tu te esti, vană zică mai multe? Gine veniți, domnul Damov. Gini va fly, stai, opa, chirui, Nu chiruși conexiunea, ești, te vedem gini, te avem divides, gini. da? Te vedem și te avem gini. A, gini vaca, Gini viniși la Moabeti și gini noi, va fly. ca de cafioară, mimi îndoiam să hurhim cu întrebarea, ți-o băgăm noi totna, ti soia a oaspilui a nostru. A, care e ața? Mas vrei să ne ziți? Disoi, Di soie, e. disoi. Cred că are mulți armâni când o avdo din numa mea Damov, Ciudusescu, ca ți armâna este Damov, este numa lăxită de vârgari. Mhm. Paplu, Fendi al Fendi, s-a îngrăpsea Dima, Aha. Dima Costa. Și a avut 6 ficiuriți, 4 ficiori și 2 fete. Mhm. Doi frați al tatii mamări s-a îngrăpsiră Dima, toată bana, și că și ficioria lor, adică proția mei cu surini, tot Dima s-a îngrăpsescu. Tetili smărtară, teta Iana și teta Mușa smărtară, așa că au altă numă, Mhm. și după aia tate și cu Lali Iori, Lali Gogu, erau naimaniții. Și când vineră ei din vârgării tu România, la lăxiră numai la chirură actele și vârgarile pitricură acte cu numai lăxită. Am nici Dimov nu năzăsi, Damov, ca Diova. Când eram tu Macedonie, lăzâșa este istorie la ței și arăsiră, zisi, ghini că nu bănași tu Macedonie, că v-ați alăxa numai Dimovski. Deci cam așa este cu numai. Da, da, mă. Paplu avea pârnoanea, îl zicea de algoț. Dar ei când vine rătul România, Paplu plimbă multul. Și zu un an pe bei, dar un an, Mhm. nu știu mai să știți voi, și zu 2 ani, este o comunitate, tu Moldova, Mhm. la, cum îi zățilea, nu Onești, înclu cât Bacău. Dar Este, mâini? Nu da, știam. da, da. Da, da, da. Dar apoi vine și duci pe la Curtea de Argeș și duci, și acolo avem o comunitate de armâni Mhm. și ajunseră tu Banat. De eu fugiră deportație era tu comuna Tomnatic. Mhm. Și adusiră tu Bărăgan, așa și de apoi după Bărăgan, după puțin mutare domiciliu obligatoriu, vine tu București, adică Paplu era șmecher de București pe chirulață. Așa. Iar de partea lui mama, mama e de la Haliți, de la Mhm. Haliți, de Bașchioi, și Maia era de la Bajdu. Are Bajda, nici Tulcea și Constanța, uh, cam mai este. Și soia din partea lui mamă, aproape atât sunt Constanța și Tulcea. Mașaua avem, am 2 veri al Darleane care sunt o București, la altă tută soia limană sunt acolo. După cum zici, tati nu era naimaniclu, era nici cum zice permâneaște penultimul.
Nu știu Nu nici avem. mine, zic, Nu ninte de avem. tradizioni. Da, și mama e n-ai manica. Yeah. Și că toți verii a mei sunt mult mai mari de mine, că și la mama era optu fras, nu era sâni. Și așa că mama tora este singura care bânează de toți frații și de partea altate nu mai bânează calm. Mhm. Aia este cu soia. Di tutti oamenii ăștia de soia ta, mindește că luași țiva, ți te ajută tu bana ta, cam adapă tu ți adragi tu lucrul la tău? Păi, eu știu faptul tu anul 1964. Și de-am știu un cartier în București, lângă stadionul Dinamo pe Ștefan cel Mare, și de-am tu în cartier, eu nu avea cicior de armă. Aha. Eram complet izolați, bânam ca toată văsălie. Până tu 7 ani, habar n-aveam să zburăsc cu armâneaști. Eu nu știam ți era armâneaști. Ba chiar când îi n-a vărâtetă la noi București oaspeți și zburau e că tu tramvai, că pe sucachi când îi dau calea, când o zburau armâneaștii, pe mine, eu, ciuric, de ce vorbiți? Vrei să zică lumea că suntem țigani? Că, că în afară de armâni nu aveam avut alți vâră de mași ghirții care zbuneau ghiftești. Nu aveam avut alte uh, să zburască altă limbă, alți oameni. Și eu când o zic, mas nu ne achicăsească lumea de pe stradă, zic că him ghifță. Și eu bașcă i-am învățai limba armânească, eu nițeam cafea veră și deam un mes și jumătate, 2 meși, acolo și deam și acolo cunoscui, dar să zic una și că eram, cred că clasa a doua. Și am învățai, tiprota oară, ți să-ți ale țăhărizli. Nu aveam, nici nu prea să măca țăhăriți. Și eu întrebam, dar ce sunt astea? Ăsta este Sfântul Țăhăriți. Aha. Și mi turna eu și ne băga la școală, știi cum îți bagă la niț. Ce ați făcut în vacanță? Și eu cu mâna în zeană. Eu am mâncat țăhăriți. Și ația zis, ce ai mâncat? Țăhăriți. Și ația credea că zici țivarne la locul lui. Ca știi, zice, aia stuțească Te-o brusc. faci vără și Ia cai! să vină mama la școală. Și vine mama și a întrebat, doamnă, a spus ceva fiul dumneavoastră, ceva, cred că mi s-a părut la locul lor. Și mi-a întrebat, ce zicești? Deci am zis că am mâncat zăgăriți. A hurhi și a râsi. Mama a zis, doamna a zis că am mâncat jumări. Și eu zic, nu jumări, am mâncat zăgăriți. Și eu când o avzam jumări, până tora mare, când venea să înini hâvă, să am jumări, când se produs zbor care l-am învițai, țăgăriți. Așa este. Să știi că tamam te zborul ăsta și mine jumări învițai mult amânat. Mult Habar amânat am n-aveam ținut ție zborul. să ale jumăli și tora, când o ved, mi bufnește și școala, când nu la piață mai ved că zic alții jumeri. Ah, aha, aha. Și mine știam mași de țigăriți. A, și țigărizli. Și zic, bune. De bașcă. Așa. Bun, Tora, așa ți-a tras și intrata tu lumea armânească cu un zbor si dascalița sminduia că nu este și uidisit. Mhm. Ama da poia cum te cățași scânță, zână niheam te parea de cântic, gramul ăsta, Eram oste. tu care erai. Zână mai mult cum a hurhi, ți Da. cântați. Cum să zic eu? Eu am un frate mai mare, 4 ani mai mare de mine. Când el era clasa 9, eu eram tu, clasa, cât aveam acurhită gimnaziu, clasa 5-a. Ținții, cum zice, da? Yeah. Și el atunci, îți dai seama, la 14 de ani, 15 de ani, cum erau astea, și-a dră formație de rock. Aha. Și el cânta rock, tu liceu. Și nu prea afla basist. El era cu Mhm, chitara, cânta cu chitara. Și tu clasa a 6-a, noi că și deam în Ștefan cel Mare acolo, drama aceeași, Idghea Sculii. mhm. Și tu clasa a 6-a vine profesoara, cum zice profesoara, de istorie. Dascalița. Dascalița de istorie și zice, care vrei să înveți chitară bas?
Zice că, și ați zis că Nicu Chirlua ei era directorul la școala, la sculia de muzică numărul 4, care Chirlua la țăl era pe la obor. Mhm. Aproape, nu era așa largul. Și eu acasă zic ca frate, eu zic, bă, nu cumva să nu neți, du-te că e Guinness neți. Cata, neg, eu și crezi că e școală de muzică, trebuie să zic, păi ca să învățați voi la chitară, bas, trebuie să faceți întâi contrabasul? Și mă treia mine cum aveam 1 metru, cred că 1 metru jumătate, cam așa, cu dita mai contrabasul, ațăl mare, mi avea dreptate și un scăunel, ta spus Mealin, spus cântul și două la contrabas. Nu știu care se era până atunci, se era Vâr Armân care mai cântă la contrabas. Ma ne ajută mult, adrai teoria muzicii, ația conta, ația era naima multă și cu toate cărțile care le aveam și toți învățam și pianul trebuia să adar ca instrument de bază și fratele meu Inea și adra mă repetam și nu știu, îi vine a lui ideea, atunci era un cântătoare din Iugoslavia foarte bună și tot am puteți să o aflați pe YouTube, Lepa Brena. Și zice, te-ați home shot are Lepa Brena, ia cântul cu chitară electrică, cu um, orgă, cu toate instrumentele esti moderne, zice, da, și aduți ho de estul național, uiteți-mi și hai să adrăm și noi muzica armânească, dar să o adrăm modernă. Până să ahurhim noi muzica este, toate alte formații nu avea cană orgă. Mhm. Și nu era că vorba de orgă sau de pianți. Noi vreau atunci era sintetizatorul, synthesizer. Mhm. Nu știu, să știți sau zduchiți, atunci tu muzică erau niște salturi tehnologice extraordinare. Se avea inventată tot felul de chestii, mai ales în domeniul al clapelor, partea digitală, era foarte mult analog. Era la începutul erei digitale. Și noi zicem, bă, lipsește și noi să adrăm cu sintetizator, cu alte. Și noi când o ahurhim prota oară, că e un membru fondator al formației Gramul Spita, zic așa, Yeah. dacă poți să dai seama, în anii 981. Ama noi eram niți, eu când o cântai prota oară la prima nuntă, cred că eram clasa 8-a, cred că aveam 14 Oh, ani, 15 de ani. Sinicu! Da, și da, era fratele meu mai mare Yeah. și vine pe chirolul ațăl, Traian Beca, iertatul Traian Beca, muri numai bâneață de are, care era tot de Bașchioi și vine, uștea pe mama, zice, tăta Pepă, zice, ai 12 ori, zic că ei cântă ghinii, erau și cu școala de muzică, zice, da, și așa hurhim noi. Și prota oară formația avea 4 membri, 2 chitariști, chitară bas eu și baterist. Traian Beca era și, ca să zicem, și solistul vocal, și dar el era cu chitara. Noi nu prea știam cântile armânești. Ați fost perioada când ne apucăm noi să luăm toate cântile armânești, să le trițăm pe note, să le adrăm armonii, să le adrăm toate ațele. Adică noi nu știam ahânt, nu eram ahânt aprucheați. Și când la Toania țăi, și nu-mi țâsneți, singur îmi țin minte că anul s-a încurunar Slobozia și la nuntul avea Hrista Lupci cu armonica. Nu avea Yeah. formație toamnei 70, nu avea. Mai ales București nu, avea, nu prea era. Dar noi, minduiarea noastră, aia este să adrăm muzica armonească cu instrumente moderne și cu efecte, cu toții putem să asigură muzica anilor 80. Mhm. Și voi zic că atunci lucrăm mult, adram repetiții, cum nu cred că Adracan își de 2-3 ori pe săptămână și lucram și adrăm înregistrări, participăm și la cântarea României, era multe. Dar pe parcurs mai vine Nicu Caceauna, doctorul Nicu Caceauna, de Toramaslu, știți, care lucrează la Spitalul Fundeni. Vrei să-i aduți aminte și membrii fondatori? Să-i ducem toți.
Păi zici, și eram eu și Yeah, fratele meu, yeah, Traian Beca și mai era Nicu Cucuringu la yeah. top. Dar apoi Nicu Cucuringu fu primul care fugi, care a ieșit din formație și luăm un soț mucan. Dar apoi l-a aprochem pe Stelică Bușu. Nu, nu, nu. În 83 vine Nicu Caceauna. Dar apoi în 84 luăm pe Stelică Bușu cu noi și fugi Traian Beca. Și Traian Beca era și mulți ani mai mare din noi și alanță tuți eram cam, tu 2 3 4 ani eram tuți, eram cam de un leat, cum zici? Mhm, Și după aia din 1987 îl luăm pe coadă, mhm, coadă solist vocal. Și cântăm de adun cu Gramoste până tu dipisita de 1996. Cred că ultima nuntă la care cântăm de adun fu la Gigi Becali când un nun sadră Hagi. aha. Ația fu ultima nuntă care o cântăm de adun. Dar apoi lucrurile o avea, era altă iet atunci, nu mai puteam să lucrăm și tot țin minte, la nunta ațea, este Capihazi. Dar să dai seama, eu deja lucram la televiziune și adram emisiunea Reflector. Era emisiune de anchetă foarte periculoasă. Ți să zic, că adrai o emisiune care fu scandal mare la Tuchirolul Ațăl și cum cântam eu și pe scenă, nunta fu la Iulia Stitora Parlamentului, la Casa Poporului. Yeah. Cum cântam eu pe scenă, ațăl care era vinovatul tu reportaj la mea, juca acolo din mintea mea, când o vițu ațăl Oh, și al mă, fugi cu miarița și fugi de la nuntă. oh. Ca să dai seama că acela. Dar pe aia, Nicu care cânta la orgă, zice, Stelică, și camași. Câțelei, ei, profesorul, nu mai țin minte care profesor, că de la el de la spital. Că el era deja medic, lucra la spital acolo și zice, profesorul zice, va mi vedă, va mă întreabă mâini la contravizită, ți că stai eu pe scenă. Adică deja s-avea depisitul cu perioada de studenție, perioada de, cum să zic, de tinerețe în care eram zburdalnici. Noi, ca fi un mas bască, fratele meu absolvit facultatea de electronică, eu energetică, Nicu Caceauna medicina, bateristul avea dipisit aseul. Adică, după ce dipisi în facultate, intrăm tu stupânii, tu lucru. Yeah. Și era complicat să dar și una și alaltă. Nu prea imla. Și până la este, fratele meu de-apoi intră în afaceri și în 1996 zise stop. Nu mai putem să continuăm, că nu avem cum, nu putem. Și atunci, ca fi un continuu cum putui, eu mai cântai, dar apoi Nica zați ani, de adun cu Nicu Gramenii, până în 2006 cântai. Eu maș cu gramul ăsta până în 1996, dar Nica zați ani cu Gramenii. Și acolo fum și cu Nicu Gramenii, cu Cristi Partală, cu Adrian Zgumă, toți Nica cântă. Cum vestinii ți-a dusit voi la Știi, vreau turlie să de zic, cânt? Ia, după zi. tu de pista că zicești să aduc amintituți, Yeah. cântăm, dar apoi Mucanul, Protlu care îți zici că nu mai putut să cântă că intră, a avut o carieră foarte spectaculoasă și zice, băi, îmi pare rău, nu mai pot să cânt la serviciu dacă află ăștia că eu cânt cu voi, mă dă afară. Mm. Și ne aflăm un altul Mucan, foarte bun Mucan, Mihai Andrei, Ștora Năvidem, Ștora Himsoț. Dar când după Revoluție, tu 90-91, Estui ticnis cântă în afară. Și Hurhi, mai ales că tu 90-91, nu prea mai era și uh, erau mai greu cu parazie, era inflația foarte mare, nu prea era hâtii cântări și el zice, băi, eu mă duc să cânt în străinătate. Și îți duci să cântă tu în afară și el chiar așa și adresă stabilit de apoi la New York și cântă cu armânii de acolo, tutii nunțile armânii Ah, în America el le cânta. El și-a dus armații toți la iștearea. armânilor. Yeah, yeah, Da. yeah. Și de apoi Estul când o fuzi, cântă cu noi, îl luăm
nu avea 14 de ani, cântă cu noi, nu avea buletin. George Chiosea. Ciocolată, cum îl știi toată lumea, tora cântă cu Pindu. George Chiosea era nipotul al Nicu Caceaun. A zis, maestru, ca să făzâc tora tiună hazi, când adram repetiții la Nicu Caceaun acasă în anii 83, 84 și Chiosea, cred că avea 3 ani, 4 ani, ținți ani, inea, și dea-și cu pantaloni scurți și l aducea măsa și mutrea la noi și zice, teti, când mai vin tobiștii? El era cu tobiștii și când viziu tobele a bateristului, el atunci zicea, mamă, cât îi plac tobele și ați avut dragoste la prima vedere și noi zicem, bă, ești tu toboșar, trebuie să adară și toboșar, ia stai nica, bate tâmpâna. Care vă zic că tiburoarul Mirachea uai de la 3-4 ani. De la 3-4 ani, el tobe vrea, tobe adară și minti. Cum vezi, Tini, cum cântați voi, ți-a adusit voi nou tu muzica armânească și cum o vezi de-apoaia, cum s-a lexi muzica armânească și cum este tora, ți minduierai. Deci, protra și prota, zici, noi mutrim să cântăm pe armonii corecte. Ninti din noi era, ce să zic, chiar și în perioada aceea era o lăutărie să cânta pe după ureacli. Oamenii nu avea studii. Și nici nu mutrea să cântă. Noi după aia, după țiu, bugăm cât de cât la punct, ne luăm nici când să avem un soț extraordinar, foarte bun aranjor. Și el vine și ne zice, hai să facem aranjamente. Cum vreți să sune? Mhm, Vreți să sune mai spre jazz? Vreți să sune mai spre rock? Vreți să sune mai popular? Vreți să sune... Deci, orice linie melodică poate fi adaptată scopului pe care vreți voi. El era giftul. Deci, vreți? Haideți să vă arăt cum ar suna asta țigănește. Și mhm, ne băga și ne arăta cum îi giftește și ne-a învățat o mulțime de trucuri. Deci primul lucru care să luadrăm toată muzica armonească sibă pe armonii corecte. Până atunci nu scânta. Scânta ca fiun cu muștea. Ca să dau un exemplu. Vine cu noi, scântă un armonistul. Și zici, diu cânță și el, mea de oa. Noi luam întreban, din ce gamă, adică din do, din yeah. re, din mi, și diu cânță, mea de oa. Deci cam asta era nivelul, primul lucru. Al doilea, adusem foarte multă tehnică. Noi eram, nu că la noi la armâni, mulți mucanie mutrea la noi, zicea, bă, boții sculea o iesă. Noi, toți parazii care ascuteam, noi luam tas, ne cumpărăm stranii, tas, ne-am ti distracții, dar este, noi ne băgam tu parazii înapoi tu scule. Mhm. Și zățeau mucanii, bă, cântă, sunt unii niște machidoni, nu sunt ei niște instrumentiși nemaipomeniți, dar au niște scule. Adică noi, aia este fu apurchiara, dacă vrei si bun tu țiva, lipsește si dotat, să fii în pas cu ultimul răcne, cu ultima modă. Și știu că tot în februarie 1990, când în afară erau nica tancurile, lumea a încăcea cu Revoluție, fratele meu și cu Nicu Caceauna luau avionul, duseră la Budapesta și am cumpărat răscule. Toți parații care aveam armată și îți duseră la clapă nouă, chitară electrică nouă, bas nou. Februarie 1990. Care a drag așițiva. Mhm. A, și ta să dai seama, eu ti chitara mea, ti basul a meu, cântai un an de zile. Deci tu sparații ti un an, era ti ună chitară. Yeah. Nu-i ca Tora. Tora când su ună nuntă, ha, a doua zi, ți luași chitară. Și nu de bunile mea. Deci cam așa era. Custusea multul. Când Yeah, cântam, dar custusea era multul. cu sacrificii. Cum vezi ți cu muzica după ți dănesit voi? Si minduierei. Muzica, ca și limba, este, ea evoluează. N-ai mai mult să zic, he, pichirolul al meu cum scânta. Nu, cum scânta, gata, trecu. Și fotbalul era altul. Și straniile erau altele. Și tot e.
Și telefoanele nu erau telefoane mobile, erau telefoane cu telefonie fixă. Deci tot i s-a schimbat. Uh, nu prea este Iholul Armânescu. Sunt o foarte multe influențe, dar Masnestul Gârții, vezi, mai cântă armânianul și să nu are ceva cu Iholul nostru Armânescu. Nu are cană legătură. Nu. Uh, Limba armânească și iholul la cântecele armânești tot sunt cu multe influențe. Armânii din România au influențele românești, armânii din vârgării care mai sunt au influențele și din Macedonia au influențe vârgărești. Nu-și aduc. Mai mult când o vezi la armân, când o zburaști, au accentul acel care nu e accentul al nostru, că ți e de la limba slavă. Când o iarzi pe aței din Macedonia sau aței din vârgării, a zburat cu l, așa, cum au slavii, tu slavii. Cum și noi le misticăm zboarele Și noi le după, aducem pe după română. bucăneaști. E. Și noi, când un av dolanță, te duchezi cu de-a largul ca să-i sunt tu din... Și mai multul, nu știu, era Toania Țăi și nu știu, ți zic, când o joaca nostru tucor, e foarte țopăit. E, mult Cansat. aolisit, mult... E. Ei, îți vezi când e... Toras nu să Cârtească. supără, să nu scârtească vără, dar când îi vedeam bișduveanii cum însăreau, măi, omule, deci noi ne lișinam. Cântam, zici că avea arcuri, tu puță. Pa, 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 pa. Uita și jucam. Și când o vezi Armânia noastră, când o neți acolo, ații au altă turlie de joc, nu se compară cu noi. La noi, și tot ați în minte, aia este o zic că e de permit, cântăm, era mă, Tistimelul, cântăm Tistimelul la o nuntă și după jumătate de sihate de sârbă, era tu dipisita de august, era cald în afară, era la cortul. Mă, însărirea ței erau chică de apă toți din pade. Când o dipisi unul, cântă bă ceva mai săltăreț. Ți Ceva câți mai săl... cama, a însărit, cama nu-ți poate. Ți Mai multul de nu, dar acolo mai multul de sârbă nu are mai nu are. săltăreț. E. Cântă bă ceva mai săltăreț. Îți dai seama. Și atunci aia este o armasie de pirbit. Și se întâmplă și tot ați în minte 1987. Mhm. Care va zic că să avea Alexită țiva și tu ți aștepta lumea. Că vrea să-i cam a agonisit, cam a însărit, Mai, iholu. Tora cu muzica s-a întâmpărat mult mai lișor ca atunci și s-a schimbat și s-a lăxiră și parazii, nu mai sunt diferențele ațeale dintre comunism și capitalism. Tora him și noi capitalist și tora de una cântare să-ți iei câte sculivrei și ninti era foarte greu, nu? Și plus că nu le aflai, lipsea să nezi în afară, să le iei. Tora e ghinică poți să ieți și cu levrei armase și asta era ideea noastră de vărăzați ani, să ne turnăm la cântarea la instrumente acustice. Aha. Ea este mult mai spectaculos. Te-ați ajuns și eu ca prin 2010, 2000, după puțin a lăsat de muzică, zice noi, hai să adrăm un fel de comeback. Să ne alnăm noi, să mai cântăm așa câte vârioară, nu ti de veni, și la vâră spectacol. Și tot ați în minte de primăvara mâinilor în 2012, cântăm și toți aveam instrumente acustice. Eu îmi luai primul bas acustic, așa era, mare, nu electric, ca în instrument electric. Și toți cântăm pe instrumente acustice și tot ați în minte pe scenă la sala radio cântăm. Mi Atunci, îndoiește că va esta poate si una cali te muzica armânească, tas nu, niham și aduc cu țieraninte, îmi nu, îndoiește că lucrurile vor nu. starea și Nu, cum nu sunt vă să tu. ne turnăm înapoi. Nu Mhm, putem să adrăm mași adaptări la vremuri, la bana pe mhm. care o avem, nu lipsește să ne turnăm.
Aqui că sì, este una poziție mult relaxată și este gini că o abzuit, ați că bine că ti vodoare zic, da, nu spate, tora, voi si vă cam așternut, este, nu mai voi Nu, cu dar atât vas sârbi, motre, ama... nu, minduiarea este că nu vas motrești înapoi. Mhm, Vas motrești înapoi, mașta să înveți ca să știi cum se evoluezi. mhm. Tine ca în oară, tu zățem că ai cariera ta. Păi ți-a zis, aneg înapoi, tua hurhita de carieră? Nu. Păi îți ved eu asta jungu. Așa și muzica. Muzica este ei, limba este ei, tu ți este pe volum. Și e adevărat că oamenii când o aușesc, mutresc înapoi și tu sunt așa, iuzduții lumea asta. E, așa este. Așa. A avut și bilei pe la nunță, nu știu, timiserti hazi? Și o asabum, dar nu le țin în minte. Este. Noi, îmi place să țin minte mași lucruri limișate. Maș bunele. Bunele. Tu lumea românească nu ai adrată și partea asta de muzică. Ti minaš Da. mamultu și pe partea de, zicem, cum de seari, iar de pseari. Vrei să ne Mm. tăți mamultu de lucrul la tău ca prezidentul de Fălcarea București? Ti este subiectul, avem și o întrebare de la Florentina Costea, care zice, ți minduiești că adusești nou, ca turlii de andrizare, de organizare, de comunicare, când erai prezidentul la Fălcare. Și cu ți te ajută de apoia tu bana, tu lucrul la tău, experiența de la lucrul tu armânami. Cum li lezi? Eu mi-am amintit lucrurile de armâna mea și după un chiro, mitrapșu. Când mitrapșu dit lucrurile armânescu, nu mitrapșu așa că mulți care lucrăm atunci, nu ună cât zurghini multe, uh, și lipsea să adrăm mai multe. De ca fi unul din noi vrea să adrăm mai multe. Și fapt deci că nu ieșiră, nu că nu ieșiră cum vrem noi, că pântul sonii, că stările noastre nu era lișor ta să le acceptă cratlul din România. Și chiar și azi avui una confirmare că, măi, cu Machedonii, deci noi bânăm una perioadă foarte complicată atunci. Uh, Da, mă așteptam la reacția negativă din partea reprezentanții statului, oficialii, așa, nu mi-așteptam la armâni. Din păcate, cum zici, din păcate, Te amărtii. te-amărtii, te-amărtii, Armânia nu să, dar nu să știa interesul. Eu, protul lucru care vreau, vrui să-l da și l-a drai în mare, zic eu și în mare parte, și armân, da, atunci, Dina, si membru la fara armânească. Să avem, cum zici, un spirit de comunitate. Noi nu aveam un spirit de comunitate. Că noi știam cum era la hori. Hoara armânească, toți să știau un cu alantul. Apropo, când ne-aduc aminte, știți, ca un șoc care luare un care inedit că să băși și duți la hoară și tu armânești. Ne-am prota seară, s-a drăchis în afară și ne-am din ghios, din centru, nițeam câtă casă. Și cum îmi pe partea la întâia alți oameni. Bună seara! Și eu, uite și aliteti. Zice, m-a salutat ăla. De unde mă cunoaște pe mine? Cât se gri. E de Și miștini. ea ți asta îmi zic că nea bună seara. De-mi știi pe mine. Eu azi vin bașchiu. De-mi știați-l pe mine. Deci, spiritul comunicat cât tu că să bă, nu te saluți cu oamenii pe stradă, E. cum a dat la hoară. Și atunci zici, bă, măcar armâni, când îți ved, știi, când îți ved, o, ți-a dat, ne salutăm, da? Deci, primul lucru, bază de date. Care sunt toți armânii? Îngrăpsiți. Scoasim revista armâna mea. Și eu le zic și băgăm pe oamenii aici să-ți dau o cotizație. Că sunt un membru afară. Nu poți da parați fără să torniți-va. Le turnăm una revistă. E. Și noi ziceam, de parații care ne-i dați,
cazduchiți, ascultăm fimirid, Fimiridă. fimiridă, ascultăm una fimiridă, tas puteți să ghivăsiți și voi să vedeți cum este limba armânească, tas să avzâți, să vedeți caduri și să ghivăsiți adar armânie dit alte numai și dit alță că să bazmași de alte vâsălii. E. Și cred că a drai o bază de date de vărăținții sute de oameni. Cum zic, că părerea de rău e că s-a lapsit praful, nu a mai rămas ceva de acea bază de date și oamenii nu, nu i câtă fară, cum vreau eu zină, și zic, hai să îndrițăm de una grădiniță de ficiori armâni. Hai să putem să aducem ficiuriții armâni. Mai ales că sistemul de învățământ public nu-ți asigură grădiniță pe lunile de veară. Hai să E. adrăm, hai să adrăm Este măcar una de bilei veara, ti să tuți, nu mă curfim de ștermâni. veara, să adrăm una grădiniță privată a noi, nu sputură să adrăm. Adică aveam multe idei, multe vreau să adrăm așa, dar noi eram, cum zic, ne duchea lumea că himaței care vrem să adrăm politică, nu era hâtă politică, cât vrem să ne afirmăm politică, altă turli, tasnăia cratlu în seama altă turli și cred că tu 2006 sau 2007, nu mai țin minte exact, eu avui funcția de atunci director executiv la Zilele Culturii Armânești de Constanța. Și atunci cred că dea din o lovitură de imagine extraordinară, a adus-im tu România pe prezidentul la FUEN. E. FUEN e Federal Union of European Nationalities, care funcționează pe lângă Consiliul al Europei. Și era, îți dai seama, zații ani să avea adrată de când cu demandarea Uniunii în 333. Și atunci viniră și nu știu câți reprezentanți la IEN, astfel că noi că aveam adrat atunci Consiliul Tinerilor Armâni. Și haide să-i băgăm pe a noștri, Consiliul Tinerilor Armâni, să dar aplicații de să intră și ei membrii la IEN. Și tu te este să adrar în Constanța la hotelul Iachi și poți să zic că sala eu să adrar tu te este, oamenii și de cicioare că nu mai avea locuri pistoale. Nu poți să dai seama, ți demonstrație pe atunci. Când o să Toma Enache vine și adră piesa de teatru la Fantazio, oamenii nu au încăpurât toți o sală. E, așa era atunci și când o ziceam de zilele culturii, nu știu, cred că era vreo 100 de mașini fuzire din București ducă Constanța, deci erau cu autocarele acolo, cât toți nițeam și toți aveam soi, nu era găile că era vera și nu aveam eu și dem acolo. Dar eram plin de oameni de București, ducea acolo salnau și hai să adrăm corul mare de Eschibaba. Ne în corul mare de Eschibaba, imens, mare. Eu sunt este azi, nu mai sunt. Este așa. Dați și cânica cât o zbuneți, ați mai adat câteva termâname. Vezi și Cât lucruri pot buni eu. azi? Are și lucruri buni? Nali? Nu, Nu? nu. După mine, nu are. Evoluăm, înaintăm și comunismul fu termâni bun, că altă turlie va să era destinul lui Tache Pahagi, care zice că secolul 20 va fi secolul stingerii a românilor, da? Iată E, când vas chiar Armânie. așa. Ma comunismul înțenu al naț de adun și putem zbânăm. Matora, nu mai avem comunism, pericolul și previziunea al Papahagii va sigur că noi nu putem să ne ținem limba și răzli, mas nu avem un cadru organizat. Iar cratul armânesc, cratul din România nu-ți asigură un cadru organizat. Iar noi, mași pe puterea noastră, nu poți să o dari.
Minduiește că are cu tute esti, acă esti, ahăt zori, piți halehim, minduiește că are lucrății putem să le adrăm, ai, îți dățem ca una viziune, ca un cadru de ți poate, de ți putem să adrăm, acă cratlu nu para, este pe Noi una? putem să adrăm, nu ajunge. După minduiarea mea, nu ajunge. Putem să adrăm unul, putem să adrăm alantă. Mea, să zic, mobetea care o avut la Ministerul Educației, pe Chirolul Ațăl, Neasim cu Câftări, eram de adun cu Chirana Darleane, iertată, nu mai este Chirana, era avocatul la nostru afară ei, și îl zisem la țăi, haideți să nu spunem la limba armă, când ți zburăm noi, e limba armânească, ca să nu se supără este. Mă, voi mucanii ziceți că este un dialect? Da. Masivă dialect, cum susțineți voi. Adrați minimum efort. Orice limbă care are un dialect e o limbă mai bogată. Introduceți la facultatea de litere specializarea de dialecta român. Dar faceți-o să fie studiată în mod organizat. Faceți o programă, faceți cercetări și acel care ducă să dară filologia, poate să bă mucan, nu lipsește să bă E, armân. Nu lipsea cum este vorbitor nativ, ca la English native, da? e. Te ații că Uh, ne mutrăscu Da, de tu, dar un programă. Tinii, dacă e dialectul limbii române, tinii ca români se interesați să o dari științific. Și nu dar cratlu nu bagă ca împărătul este. Minduiate tinii cât aneți torato în Marea Britanie și a zis că domne Velșa, da, nu să cum aia ți-ai studiată, să dară ca lumea tot, nu există. Noi chim singurul crat din lume care ne alăvdăm că avem un dialect pe care îl ignorăm complet. care v-ați zic Și că este nu pot să, și este, putem să adrăm noi evenimente, putem să adrăm, mai este degeaba până nu s-a dar organizat și la nivel de politică de stat. care v-ați zic că mm, ți vrați voi era sibă pentru soni nu ahăt nu angrac ahăt mult cum îi ziți că-i ziți limbă oficial tu România că-i ziți dialectul că-i ziți cum si zică cum sibă ama ți vrați voi asti ziceți cum sibă maș sibă iuva învițată Nu treancoa. Când uhi nic, înveți zborul de la dar, da? Mother tongue. Aceea nu este băgată dialect sau limbă. Aceea când o tifați, ahurhești să comunici cu alanță oameni. Da? Dar este moia betea. Poți să zburăști cu alanță oameni. Ca fiuna zburăști limba lidadă. Nu contează că îi ziți grai, că îi ziți limbă. Chiar contează, e ultimul lucru care contează clasificarea. e Achi Căsescu E. Și este lipsea să adrăm și masmul trebuie să avem recomandarea dimândarea Uniunii 333. Ea că luam grăbsea, ții lipsea să dară cratul român. Știi care e naima mare, cum zic, of, îmi pare rău naima multul? Că tu Chirolul Ațăl, România avea un ministru al culturii armân. Tu Chirolul Ațăl, singurul ministru al culturii armân, fu Ațăl care zise, este nu-i recomandare bună. Nu-i dimândare bună. Este oflu, dar poate să nu mai mindui să dar alanță tinoi. Noi nu știm să adrăm tinoi. e Achi Căsescu caimolu Achi Poate să Căsescu adrăm. caimolu Pinti. Așa este, pântă nu poți să te duci decât ninte, cum tu să și știi muzica armânească, așa este. Evoluăm, ne place, n-are hare, nu are hare, este. Tot ninte. Da. Voi să te întreb niheam și de lucrul la tău, numai și ți adragi de lumea românească, mai înainte să trec la lucrul la tău, mai aveam una întrebare, de tu ți adragi tine pe partea de rădăpsării. Ai un lucru, ți se pare că fu mult ghinadrat și de care ești perifan, te hârsești că sadră? Tu Ți-aduți ți-adrai. aminte și țiva? Tu ți-adrai ghinea dreaptă. Eu știu cum ziți mă obetea
e un perfecționist. E. Eu știu facultate când eram, mas nu știam tot în materia perfect de 10, aveam emoții, cât se masă în cada lantă. Și eu zățeam ori de 4, ori de 10. Ori iau 4, ori iau zații. Și țin minte, la un profesor, îi zățeam materia turbine. Și astfel îmi zis, bă, tu crezi că ai făcut o turbină de nota 6? Și eu zic, păi, domn profesor, am făcut cât am făcut, am greșit aici, dar per total e de nota 6. Roagă-te, când o să fii adult, să nu te duci la un spital și să piși pe mâna unui doctor de nota 6. A, ți bună este istoria asta. Vau dzăk špermanešti ti mutritoria noștri vai dit Makedonijai, dit găți diusibă. A, și, Că la deci, facultate a avut și un dascal ce se tine minduiește că poți să dar una turbină de 6, și da, nota 6 de zații, și da, că ți ori să nu ajungi ca nu ară pe mâna la un hiator care ți-a dat o operație de 6 tu loc de nu zații. Ai dizație. asta, care v-a zis că are lucruri nu poți să le dari de Ori la dar, nu la ciuditate. dar. Ori e albă, ori e neagră. Și de atunci ani intra este tu minti și E. zici, băi, trebuie să le dar tu dizații. Ori o adare, ori nu o adare. Ala, dar păi așa. Cum ziți mucalul ca gâsca prin apă. Nu are, ții. Aqui que Știi, sim. eu mai imnă de nota 6. Eu. Nu are mâncare așa și nu-i gaile. Zice, e un pic mai sărată, nu are chiper, nu are pătârgeană, e bună, da, de 6 e bună. Că ți era foame și măcași. Da, da, când o hit o meserie, nu-i problemă, nu poți să adari. Și eu de prionă, de exemplu, rădățeam la fciorii cu care cântam. Zici, bă, noi când cântăm de nota 6 la nuntă, da? Deci, masi tini generică și să cântă formația de nota 6, vrei vârioară? Așa este, anda ești tini hrambolu, anda ești tini Normal, că gasta, vrei nu la tine zi, vrei. bă, n-ai mai bune și n-ai mai șate. Vrei să vă mșat, vrei să vă ghini tuti. Da. Cu minduiarea asta de perfecționismul, zânând dau zboară de țădraștinii, anda erai, zicem, redactor și realizator TVR, că dusești niheam de emisia ți o avea, Oho. eu te dusești la numtă și Da. aveai câte ursită pe care va tu emisie și ațel ți era că bate scârtii. Care v-ați dă că era așa clounătorli Hai de să zic, hai să la zic de dar Avram Reflector, e, da? De subiectul la țăl. Era tu am luat țăl, una licitație de la Ministerul Sănătății, ca să aducă 600 de ambulanțe. Mai 600. slam Și cuperă. câți parați era tu kilo la țăl? Inghiți milioane de dolari. Eu vizui că e licitația futrucată și după ți se livrară 60 parcă de ambulanțe, contractul câțu. E. Cam mai este dram noi atunci. Și tasaia tare minduiate 20 de milioane și vine unul și îmi zice, băi, ți hitini clar te baza asta, tine îți dai că seama că te parazi aici să va să cadă ună lilici, când tu treci pe un bloc de la vâră balcone, va scadă ună lilici și va să cadă în cap, că bana ta nu a dat rahânța paradă. Aia în gâtan, nu te mai bagă toahtări, ca spărsești tine în discânte andrizeri. Cam așa era, Adram, nu și Zuighini, imediat după ți s-a alizările în 1996 și cât PSD-ul și vine Emil Constantinescu cu Convenția Democrată, bă, Adrai, atunci două episoade, nu un, despre mafia tutunului din România. Țin ia zără urechile și țin vizură ochii, nici nu mai are rost să comentez, mașcă-i duchii care sunt aței care zburăsc la comandă. Aha. Și niscânță care a zburât de mine, ce a zis Damov, ce a făcut Damov și care nu mi vizură tubana lor. Așa că ți vizui, ți bânai,
Și fugea onia de zona estă că era, nu era chirolul, ți să drăm noi, naima îmșată, Văsilii, noi, cavalerii dreptății, pe vârcal albu, diu. Și mi-a apucat să dar altul ceva și din 1999 a hurhit să dar emisiunea auto. Și tot ați în minte, directorul de programe de la TVR îmi zise, uite, o emisiune auto, tine s-o adari. Zici, ți caftul eu la emisiunea auto? Zici, eu fiu inginer și am una Dacia Break, pe care o luați era cu Dacia. Am una Dacia Break. Am două cliei, una la mine, una la viținul, la Neagică, care e mecanic auto. Masa spargă iuva calea, l-o asum pe ațăl. Neagică, vezi că mașina e acolo. Du-te și vezi ea dari. Care v-a zis când nimul trește Habar la n-aveam gine. ți este sub capotă, nu știam, eu nu aveam treabă. Ma sunt de cântare, ma sunt de economie, ma sunt știam la tuti. Nu poți liști și la tehnică pe tuti. Și ațăl îmi zis, băi, eu dacă masa aveam nevoie de vâră inginer specialist pe aftuchine, a scăftam un. Matini om de televiziune. Și mini Pistipsescu că după 6 meși, tine asta e mai bună emisiune auto din toate televiziunile. Și era cam și Pro TV avea promotor, Antena 1 avea roata de rezervă, Prima TV avea emisiunea motor, Maș TVR-ul, care era mai vechi televiziune, nu avea emisiunea auto. Și eu ahurhi în septembrie și îmi zis să-l vezi că tu 6 meși adră în calculul. După 4 meși și jumătate, nești la el, nu mai ai nevoie să faci calculul, sunt deja prima emisiune pe piață. După 4 meși, Și Protlu. jumătate. Că, să zic, știi care, eu tot radar hazi, când am sos mucani și a zburâm, bă, voi încă nu achi căsiți sunt o armânie? Doi armâni zbăgară tu fotbal și ați zbac la locul întâi. Becali și Hagi. Ca fi Doi un armâni pi... avem. Doi E. armâni avem și ați îți bat la locul întâi, nu vedeți că voi nu aveți. Ca și că toți care zbuneau de Simona, păi, ce voiați să bă? Mai armână locul întâi, nu poate să bă altă turlie. Da, ca nu ară, nu jucăm noi armânii, este minduiarea mea și este, bă, eu ca nu ară nu jucai la Siu, în cheamă mă bun, pentru că cum îi mobetea mucânească, mai binele e dușmanul binelui. Eu nu voi siu în cheamă manzeană, ori hiu dipânzeană, ori nu hiu aici, nu mi bag tu lucru. Ori 10, ori 4, nu 6. E, cum zice dascalul. E. Așa e. Nu poți să di 6. Achi găsescu. Tot achi găsescu magini... Așa Um, și sunt armânii, armânii care să dară pe jumitate. Ți-ar mâna dă jumitate. Ori adare un lucru ca lumea, ori nu-l adare. Știți mai astea, armălu, când fii atent, când o să adră colectivizarea ta, duchești să mintea, nu țin mult în minții. Mama îmi zicea, câtă părjină mă că la tocoli, îl băgară la beci, că nu vrea să da caie la colectiv. Și el zice, cum îți dau? Eu am șați cai de hoară. Nu dau eu cai. Îl bătură, până zice, nu zice că da. Până tu soni luară. Dar pe aia, cu tuța ești când îi lua poliția. Păi vă armân când o zice nu, chiar dacă lua floară poliția, el nu zice până la capăt. El ca nu ară nu să azi zic da, mâine zic nu, sau azi zic nu și mâine zic da. Nu există așa ceva. Armânul când are un zbor, îl zbor. Armânul când o adară țiva, dar. să avem tunădii că nica asta și... Armânii mă bănează tu România, mai a cât țară în două arăți mucânești.
Napruchem pe narga de vitisita emisiei, că știu că ai lucru de aia. E, nu e Vreau cât mare lucru, tot mă obeț. tot mă beți. Mă obeț. Ninti strităm la cele trei întrebări scurte. Ți le băgăm noi tica fi oaspi. Mai Așa. vreau să te întreb, Nihea, m-ați vrei să ne dăți, desi mintuiești că mai are jurnalismul. De ti vizuștini am vărliga ază. Jurnalismul de de investigații, salami, cum adrați voi. Ai jurnaliști de care ai zem mirachi, tini, țin tu tini, ghivesești ți îngrăpsesc cu ei, i avdă ți zic ei? Na, Mutrescu, eu tora neg festivă stihate, trebuie să la realitatea să zburăm de este. Chiar subiectul de tora seara este interviul care l-a dat Tucker Carlson lui Putin. E, Hai să zic una minduiare. Deci, după capul meu, Joe Biden îi reproșează lui Tucker Carlson că ți-a dră interviu cu Putin. Noi nu știm care e Putin și minduiare are, ți lipsește să dar tine interviu. Dau chirolul înapoi, sunt aproape 30 de ani. Fugeam de la Tineretul Liber și intrai la televiziunea română. Era Vera din 1994. Și îmi zice, o să ai emisiune în direct, vineri. Îi zicea lumea afacerilor. Zice, trebuie să ai un invitat în direct. Și eu cum ineam de la Tineretul Liber, care lucrai maș economic și eram desemnat pe instituțiile privatizării, atunci, că era cu privatizarea. Și deci, mi-a dat pripunerea, mi-o îngrăpsește. Și a îngrăpsi. Unu, Ilie Șerbănescu. Ilie Șerbănescu era directorul de la Tineretul Liber și mentorul a meu. De la el o ambițai multă meserie. Doi, Mișu Negrițoiu. Mișu Negrițoiu era prezidentul la Agenția Română de Dezvoltare, adică tot ce era investiții străine. Și trei, Varujan Bozganian, la care ți-am utrit la mine și zice, bă, da, șmecher ești. Ne-l băgași pe estul tu mesininga a țăi doi nenorociți, ta se aduți. Deci eu seara am sos cu Ilie Șerbănescu și cu Varujan Bozganian. Știți până un an aveam după un an? nu. Omul opoziției infiltrat în redacția economică. Cât se s-a dat eu interviu cu ațăl care e la opoziție. Idghea Minduiari este Joe Biden cu Putin. Mutrim la proporții. Dar Idghea Minduiari nu contează că e mai mic sau că e mai mare. Am tot rămas să dar interviu cu ațăl și eu vinovat, nu? Extraordinar. La est îți dusi toată suțata, toată societatea din România, din America, din Est, adică jurnalismul, care jurnalism? A estul nu-i jurnalism. S-a dat interviu maș cu care țari ația Hari? Ce este? Jurnalismul este, mai știu oamenii care cred că e idealismul, da? Dar n-ai mai mulță, nu mă triri înapoi, tu istoria jurnalismului, îți duchească că jurnalismul nu este decât un mijloc de manipulare, care l-o avură dipreună oamenii avuți și care vrea să alăxească tot minduiarea cât îi vrea ei. Este jurnalismul. Numai că, știi cum zice un filozof, din antichitate și până tora, nu se inventă nimic. S-a schimbat rămași formele. Mm. Pe Ceva nu fond, este nou. Maș să pe Alexire fond, Nicham. pe fond, toate lucrurile sunt uidghea. Și tora, manipularea nu s-a dat exclusiv prin jurnalist, prin presă, s-a dat pe social media, idghea lucru. Prin formator de opinie, cât duchin că jurnaliștii nu sunt atât de flexibili și de maleabili. Luăm, dați-i. Nu vizușați cu cașul regal? Nu.
Nu? Îți dai căftare pe Azi Google caftu pe Google. cu cașul regal. Nu știu ție, asta vă scaf tutora. Le pitricu una drăhazi la 20 de influențe și le zice, asta este cașul ățel. Ahuri hira ți zic că cașul regal, cel mai bun, fără să verifică ceva. E tipul vrita și dea din la televizor care zice, fii atent ce fac ăștia, la ce sunt dispuși pentru un cadou. Câțe? Nici măcar nu îl dea de reparați. Oh. Este tutta una industrie di influencer, zicem, ti pțin lucru zic ți sibă. Și asta e ca să lăsească ție mintea. Problema care este că presa este în pericol că a apărut altă turlie de influențare. Că până tu soni și presa a și putea să influențează la chirul la țăl. Așa este. Și lumea îmi ninti. Care știți asigur după noi? Haristoti minduierile tali, bați baktora așa tali trei întrebări scurte de bitesite, dar Bagă-le. că știu că numai ta mai avem oară, a că minim aveam multe întrebări să bag, să Eh? știi. Prota întrebare scurtă este masa e vă zbor armânescu, ținai mai mult țari hari. Păi să zici țigăriți. Săgărid! Țigăriți. Așa e. Bun. Ai vârcânti cu armânescu, ținai mai mult țari hari? Cum erai și cântător, cum cântași, știu, gramul ăsta? Păi am un cântec pe care l-o drag eu. Aha. De-ația, dar am și un cântec cadră, nu mai multe. Și tot ați în minte, cred că era toa hurhita de anii 90, când o Gicu Coadă, ei ne înțea, bă, vizuși un cântec nou de la... Nu ticnea știtora. Fițuși ațel, hai că avem un cântec nou, este un cântec nou. Și eu zic, bă, da, este ca și cântec, este nu ca și cântec. Hai, bă, că e nemaipomenit, este, bă, că mi-e enervez. Duminica la antă, când o ne vedem la nuntă, v-ați aduc eu un cântec. Și când ne-a simțit din nuntă, fii atent, tine, la clape și băga, îi dă și tine aia este, tine gico este zboarele, tine este și, tine este cu așa, hai să adră, pa, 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 că este melodia, da? Și le zici, vă demonstrai că poți să dar un cântic? Da. Hai, pa. Cum îi dățea cânticului? Vrei să ne Când dăți? mi duc la ea. Să-mi duc la ea? Da. Ca fițul în sihate. Așa. Și zboarele tot eu le-am grăpsit. Tu ună stămână tuti. Și aranjamentul. Numai așa și. Smaadari. Păi nu știi, mă, o beteața? Era un banc. Tu cât chiro să lipsește să înveți limba chineză? Cât? Primul care dea de, cum să ți le-a răspuns, că nu mai știu. Apandisi. Că primul care dea de pandasi, un academician. Un ban întreagă nu ți ajunge să înveți o limbă. Al doilea lugar, un profesor de si. Păi, 4-5 ani, așa, cât lipsește să înveți o facultate. Și al treilea vine studentul. Când avem examenul? Mâine? Tu noapte este. Așa și noi. Când o avem deadline? Când o avem? Când o lipsește? Dumânică? Până dumânică gata. Așa este, câteva ori așa să dare lucrurile. Cu niham Da. presiune, cu niham stres. Nu Și cu stres, nu. vadelu. Nu, dacă știi, să mai zic și eu, dacă până dumânică lipsește să adar un lucru, l-o dar, dar și l-o dar ghine, nu l-o dar de 6. Yeah. Exact l-o dar. Și ația de țone întrebare scurtă, masa e vără măcare armânească, țineai mai multă țari Piperchițele hari. găsite. Piperchițele găsite este, nu cred că are altă măcare mai veche de piperchițele găsite. Nu știu sibă, este, cum să ții, nealterată, nu are, Nealăxită. nu are combari, nu are țiva, nu are misuri, nu are chiper, nu are. Toate sunt ingrediente de 2000 de ani. Ca și limba românească.
Кој стъмшата миндоярите, că n-au hari em piperchile țigărsiti, em limba armânească, Îmi să gârizli. em țigărizii, cum zicești tini. Țigăristusesc cu nicanoară, că bruși diviniși la mobete esta, ți mult merisi, Așa ne, și stai așa multe ne tihi locare. la alant mobeti, ți va oai cama da poaia, A, hi acolo e asta cu politichii, cu alti lucruri. cu marș, mă. Care ați vrei să slăduța mutritorul lor să ca un zbor? Oh, lipsește maș zduchească armânești și să nu lui hibarșine zică că sunt armâni. Aia este tot. Și cu asta urnimi, vă hrăstăsim și noi a mutritorilor că erați cu noi, mea, nica năgioi, nica noare, și joia care yini va ne vedem iara cu altul oaspi, așa că să aveți toți una seară mșată.